Mi-ai spus la un moment dat că te tem că România alunecă în fascism. Asta acum mulți ani. Da. Eu aș vrea să dăm definiția fascismului. Adică, mă rog, una dintre definițiile fascism. Sau să spunem ce caracterizează fascismul. Cum identifici că un regim, un politician, un partid, un curent politic este fascist. Susține naționalismul extremist și mitul renașterii naționale. Avem? Sigur că avem. Avem. Are cultul tradiției și respingerea modernismului. Până la, până la fanatism. Da. Până la energii pozitive care vin dinspre pământ pe sub fustele tradiția, doamnelor. Adică... Adică... Să ne întoarcem la țăranii care comunicau telepatic. Susține autoritarismul și ideea unui lider puternic. Da? Triumful voinței. Da. Voința, nu? Militarism și glorificarea violenței. Asta se vede în mitinguri. Atenție, mitingurile fasciste interbelice aveau coloanele alea cu legionari care salutau, nu știu cum, purtau cruci și așa mai departe. Și centuri și da. Erau miliții. Bun, ei proiectau violența, de cele mai multe ori violența avea loc în parcuri, pe străzi, scărți fascinante despre perioada aia. Acum le vedem ca mitinguri electorale. Sunt și astăzi, au fost oameni în stradă, nu știu dacă până la ora asta a ieșit sau nu cu violență, dar televiziunile sunt acolo pentru că știu că întotdeauna iese cu violență. Ei își fac propagandă, practic e un program politic ăsta, violența. Știi cum au început, că știi cu siguranță că ai master în istorie, cum au început SA-ul și SS-ul lui Hitler în regimul nazist? Da, știu. Ca niște bodyguards. Da. Bodyguards ai liderului, un soi de mici organizații de bodyguards care să facă ordine la mitingurile lui Hitler și la mitingurile naziștilor, care după aceea au devenit miliții și au început să facă ordine pe stradă, apoi au devenit forțe paramilitare susținute de stat, sfârșind prin a deveni armată propriu-zisă, divizii SS. Dar nu asta a fost problema. Și nici la noi nu asta e problema. Ba da, ce spun este următorul lucru, că atunci când vedeți lideri înconjurați de bodyguards personali, care sunt foști militari, niște tipi așa încruntați, care fac ordine în jurul liderului, ăla este începutul. Poate fi începutul. Poate fi, așa. Vlad, mergem mai departe? Nu, stai un pic, că te-ai dus într-o zonă oarecum periculoasă așa. Problema cu naziștii n-a fost apariția lor, ci faptul că o bună parte din națiunea germană a împărtășit ideile respective, chiar inconștientă de faptul că le împărtășește. Și asta e problema și la noi acum. Vezi tu, acest fenomen, e un fenomen, trebuie să recunoaștem asta, Călin Georgescu a scos la iveală niște tendințe fascistoide, să le spunem, pe care noi le-am mai văzut în timpul lui Liviu Dragnea. Vlad, mai știi mitingul ăla mare al cămeșelor albe? Eram amândoi și îl urmăream cu căștile pe urechi, lucram la radio atunci. Da, sincer să fiu, mitingurile PSD, ca și o bună parte din aceste mitinguri, mă rog, astea sunt mai agresive un pic. Dar mitingurile alea ale PSD-ului cu cămăși albe, acolo gălăgia era făcută doar la tribună. Oamenii nu credeau, cei care erau în piață. Zici? Da, nu credeau. Ei erau aduși, știm foarte bine, cu autocarele, veneau, duși înapoi. Și ăștia sunt, mulți dintre ei vin cu autocarele. Așa. Eu nu condamn pe nimeni care iese în stradă să protesteze. Okay. Eu fac parte dintr-o generație care a ieșit în stradă, iar unii dintre membrii generației din care fac parte au murit pentru dreptul oamenilor din această țară de a ieși în stradă și de a protesta. Pașnic. Da. E important. Da, dar eu nu fac mișto niciodată de oameni care ies să protesteze, care sunt supărați, este dreptul lor. Dar recunosc că am unele îndoieli în privința autenticității protestului atunci când oamenii vin, sunt aduși cu autocare, știi? Poate că, într-adevăr, ei chiar cred. Dar nu, pe de altă se parte, exclud una pe alta, să știi. Adică știi ce? Dacă nu ești atât de revoltat încât să te duci tu în piață singur și aștepți să te transporte unul cu autocarul înainte și înapoi și să manifestezi, să fii revoltat după program, eu îmi pun niște întrebări. Este speculativ. Te poți îndoi de chestia asta, dar din păcate rezultatele turului întâi și sondajele făcute apoi după anularea alegerilor, care îl dădeau pe Călin Georgescu, zic eu, pe bună dreptate, la peste
35 spre 40%, demontează ce spui tu și susțin mai degrabă ce zic eu. Națiunea noastră în fibra ei a fost atinsă de un microb extrem de puternic numit fascism. Stai mă puțin. Una este să ieși în stradă să demonstrezi violent. Nu numai violent, chiar și pașnic, și alta e să votezi când e de votat. Sunt foarte mulți, adică în țara asta votează milioane de oameni. Așa este, dar nu ies milioane de oameni în stradă să susțină un candidat sau altul. După ce oamenii ăștia și-au făcut reclamă politică, practic, cu mitinguri violente, că nu le mai știm nici numărul în ultimele luni. N-au fost chiar așa violente. Ei au fost destul de violente, au răsturnat mașina Digi, au scos pietre, au dat după jandarmi cu... Da, așa este, asta a fost ultimul. În momentul în care Iohannis și-a dat demisia, au rupt gardurile să intre în guvern și așa mai departe. Pe bune, ei își fac reclamă cu violență și tu îmi spui că cei care văd acest lucru la televizor și tot îi votează nu sunt de acord cu violența? Asta îmi spui? Da, cred că nu sunt de acord. Adică eu nu, dacă îi întrebi. O naivitate, dar eu nu cred că majoritatea societății românești vrea să fie fascistă în mod conștient. Este păcălită, se gândește că un lider autoritar, mai multă Românie, fraților, ar reprezenta cumva o soluție la niște nemulțumiri profunde pe care le au. Și unele cazuri justificate. Și în unele cazuri justificate. Ok. Bun, eu n-am zis că o majoritate. Da. Am zis că o bună parte. O bună parte, da. Ok. Și mi-e teamă că nu știu dacă mai poate fi negat chestia asta. Înțeleg ce spui, dar... Bun. Altă caracteristică a fascismului. Controlul strict al societății și economiei. Da, asta e și la comuniști. Da. Cele două mișcări sunt surori, de fapt, exact, la origine. Da. Se aseamănă. Da. N-am avut noi discurs despre cum statul trebuie să fie în orice. Dar oamenii vor asta. Da, vor. Da, eu nu înțeleg, sincer, nu înțeleg de ce. Eu nu înțeleg de ce cineva... Vreau și eu exemple de întreprinderi, de regii, de companii controlate de statul român, care sunt profitabile, care oferă servicii de bună calitate, pe care le dorim replicate peste tot. Mi-amintesc când i-ai spus asta doamnei Firea acum 4-5 ani, când exact asta a făcut la București, înființând companii municipii. Și tu asta ai zis, nu? Nu mai știu dacă ai zis. Cred că nu i-ai zis. Cred că nu i-ai zis. Vezi, oamenii vor așa ceva. Oamenii vor joburi. Sigur s-au dovedit falimentare. Le-au dat... companiile de stat în România sunt căpușate de cohorte întregi de clienți politici trimiși de partid pe singurul criteriu al loialității față de lider. Nu interesează pe nimeni. Și sistemul bugetar în general cum e? Nu cumva are aceste caracteristici și acela? Nu cred. Ești sigur? Nu cred. Cred că sunt foarte mulți oameni în sistemul bugetar care mențin cumva această blestemată de mașinărie funcțională. Eu cred că sunt oameni, dar nu foarte mulți. Ba, sunt destui. Eu cred că sunt. Când mă duc acum îmi plătesc taxele online, dar dacă mai am din când în când probleme și mă duc la mine la direcția de finanțe, nu știu, întâlnesc oameni care chiar sunt de ajutor. Serios să spun. Ok, înțeleg asta. Dar șefii, până la niște niveluri incredibil de scăzute, sunt numiți politic. Asta este una dintre tumorile care rod România. Una dintre ele. Incompetența care este răspândită într-o sumedenie de poziții în care în care partidul de guvernăm poate să numească oameni. De ce mi-aș dori să fie peste tot companii falimentare precum compania Tarom, de exemplu? Ne plac serviciile Tarom? Ne place cum arată aeroportul Otopeni? Este o rușine pentru oricine călătorește oriunde în lumea asta. Numai în Africa am mai văzut WC-uri ca pe Otopeni. Și în Africa aia nasoală. În Africa neagră, cum se spune. Da. Vlad, ai făcut o analiză foarte interesantă. Mulțumesc, și obiectivă a situației generale. Dar eu te întreb așa, câți oameni fac acest tip de calcul obiectiv? Nu cumva oamenii, și e normal să fie așa, sunt subiectivi? Bă, sunt subiectivi, dar nu poți să spui fiecare se gândește asta. La el? Vrem să fie Dacia de stat? Păi depinde unde lucrezi. Dacă lucrezi la Dacia, s-ar putea să vrei să fie de stat. Păi, știi, poate că ar trebui explicat mai bine la școală de ce Dumnezeului a dat faliment economia controlată integral de stat și de ce etatismul este o prostie și de ce statul trebuie să se retragă cât mai mult din economie și să se ocupe numai de direcții strategice, importante, mari. Ai pus punctul pe cuvântul cheie, școală. Cred că sunt niște mii de companii de stat mai mult sau mai puțin falite, dar care sunt folosite, cum spuneam,
Pentru clientelă și atât. Ele nu sunt cu falite interesul. pentru că ele administrează monopoluri și e aproape imposibil să dea faliment. Ele sunt slab profitabile în cele mai multe cazuri. Dar încă o dată, cine să explice lucrurile astea? Păi uite, noi. Noi Altă caracteristică a fascismului. Okay. Dispreț pentru democrație și drepturile omului. Ce atâta democrație? Democrația ne-a dus numai rele. Ne-a dus gay. Să pupă bărbat cu bărbat pe stradă. Ce ne mai a dus democrația? Scandal, gălăgie. Da? Toți sunt niște incompetenți. Eu nu știu de ce cineva crede că dacă sunt unii care se autonumesc sau ajung în poziții de putere practic pe viață, adică sunt dictatori, ei și prietenilor, ei ar fi mai buni decât unii pe care totuși putem să-i schimbăm la câte 4 ani. Adică măcar într-o democrație ai această posibilitate, să-i schimbi. Ălilanții, nu. Ălilanții rămân acolo până mor. Dictaturile, regimurile totalitare nu au principiul succesiunii. Nu știm ce se întâmplă acum. Adică acum, dacă moare Putin, de exemplu, nu știm ce se întâmplă. Poate că vin niște silovichi de aia siniștri, mult mai răi, care zic, războiul nuclear, acum. Care e problema? Că noi avem teritoriu mare, avem unde să fugim. Nu știm cine vine. La români, dacă moare președintele, dom'le, ai principiul succesiunii. Știi ce se întâmplă? Cine îl înlocuiește, cât durează interimatul, se organizează alegeri, vine altul. Noi îl votăm. Mai mult sau mai puțin inteligent, dar noi votăm pe ăla. Și dacă mecanismul ăsta se menține, atunci putem peste 5 ani în cazul președintelui, peste 4 ani în cazul guvernului, sau mai devreme, dacă sunt cumva alegeri anticipate, dacă guvernul pierde încrederea, să-i schimbăm. De ce vrea cineva să renunțe la acest sistem pentru unii pe viață? Tu vrei să-i convingi pe români că democrația e mai bună decât dictatura? Nu înțeleg cum adică. Da. Păi da, dar vezi cum tu... adică? No. Și eu cred că majoritatea românilor vor asta și înțeleg asta. Și eu cred la fel. Bun. Dar... Și atunci de ce suntem atât de preocupați de o minoritate care e gălăgioasă și vrea să distrugă democrația ca să numească pe unul pe viață? De ce ne preocupă atât asta? Dacă ăia sunt mai puțini. Păi stai puțin, nu așa se pune problema. Lucrurile nu sunt în alb și negru. Între alb și negru se află populismul, care vine și zice, eu sunt cu alb, dar în realitate va face negru. Asta e populismul, de fapt. Da. Și de acolo și nu ar trebui să întrebăm cum? Ba da, uite, avem cel mai bun caz, cel mai evident caz pe cel al lui Trump. Americanii l-au votat pe Trump, nu pentru că ei au crezut toate prostiile pe care el le-a zis. Unii au crezut... Sau, mai bine zis, ignorând toate prostiile pe care el le-a zis. Unii au zis aia, zice și el așa, că e campanie electorală. Da. Nu o să distrugă justiția, nu o să încerce să dea afară judecătorii pentru că îi suspendă ordinele evident ilegale. Alții au zis... Și el nu le respectă. Nu, el face exact ce a zis, asta e problema. Da. Că Trump se dovedește mult mai puțin populist, de fapt, și mult mai sincer cu ceea ce a promis. Da. Omul a promis o dictatură. Iar Statele Unite acum se îndreaptă cu viteză către o dictatură. Și toată lumea zice, băi, stai, poate doar negociază, poate doar e tranzacțional, poate doar vrea să-l vândă pe ăla și pe celălalt. Dar ce faci, frățioare, dacă se dovedește că chiar vrea să facă lucrurile astea? Păi, cred că chiar vrea. Ok. Ne întoarcem puțin la poporul român. Okay. E foarte interesant ce s-a întâmplat la noi. Tot din ce mi-am dat eu seama așa, eu fiind destul de conectat cu diaspora, mișcarea asta pro-Georgescu a pornit din diaspora mai ales. Și a fost amplificată apoi la noi, fie pentru că TikTok-ul este puternic și în diaspora și în România, fie pentru că narativele pe care el le-a adus, și au fost foarte multe și foarte diferite, uneori contradictorii între ele, au fost foarte bine țintite cu ajutorul mizerii ăleia de aplicație de socializare, că nu știu cum să-i zic. Mă refer la TikTok, ca să fie foarte clar. E o chestie care eu aș vrea să fie desfințată ieri, dacă s-ar putea. Dar mă rog, acum văd că ministrul educației, care e om pe care îl respect foarte mult și am avut toată viața mea, admirația pentru că văd că vrea să facă și educație pe TikTok. Cred că nu știe cum funcționează chestia aia. De fapt, singurul politician pe care l-am auzit și despre care cred că a înțeles a fost Emil Boc. Am fost săptămâna trecută la Cluj și l-am auzit vorbind despre asta și mi-am dat seama că înțelege. Toți ceilalți, nici chiar președintele Bolojan, nu cred că înțelege cum funcționează cu adevărat TikTok. Asta e o temă pentru o ediție întreagă în care să vorbim despre asta. Revenim puțin. Românii cred, fiecare dintre ei, într-unul dintre narativele cu care a fost țintit. Cei mai mulți din diaspora care au votat cu Georgescu
sunt frustrați de viața lor acolo. Ei vor să se întoarcă. Văzut unul care plângea că vreau de Crăciun să fiu acasă. Omul ăla chiar credea că dacă iese Călin Georgescu, el va avea o slujbă acasă în care va câștiga la fel cât câștigă acolo și își va reuni familia. Sunt chestii dramatice, nu sunt lucruri de care să râdem. Adevărata întrebare, pentru că acolo nu s-a ajuns în 2-3 zile, este cum au putut fi oamenii reduși la acest nivel de credulitate în care eu să spun ție, știi, Dacia ta e mai bună decât Mercedes-ul meu. Glumesc, Petreanu n-are Dacia, de fapt. Ok? Dar ajung acolo încât să-ți spun ceea ce vrei să auzi, după care tu o să faci ce vreau eu mai departe. E o modalitate oarecum clasică de manipulare, dar e o modalitate extrem de sofisticată și de nouă de țintire. Și mai ales noi nu avem în continuare arme pentru asta. Noi, ca societate, nu avem arme pentru asta. Noi, în războiul hibrid, luptăm. Noi, ca jurnaliști, noi nu suntem pregătiți pentru asta. Acolo e o strategie militară. Lucrurile se desfășoară din 2010. Rusia și-a băgat războiul hibrid în strategia de apărare, un document oficial. Noi cu ce dracu ne apărăm? Încercăm să facem o presă care să spună adevărul. Nici măcar asta, presa noastră este la un nivel de incompetență înfiorător. Mare parte din presa noastră. Da. Există și o presă, dar încă o dată, noi ca jurnaliști, noi nu suntem pregătiți pentru a lupta împotriva unei astfel de strategii. Știi ce cred? Eu cred că rușii nu că și-au atins obiectivele, și-au depășit mult obiectivele pe care le-au stabilit pentru alegerile din anul trecut. Posibil asta, da. Ei nu-și imaginau că, nu știu, candidatul lor manciurian sau un candidat manciurian sau un om pe care să-l susține ei ar putea să facă atâta damage. Cred că s-au gândit că o să fie și el acolo. Dacă Călin Georgescu n-a fost un candidat manciurian. Nu, el sau altul, dar situația în sine, eu cred că maximum de obiectiv pentru ei era să provoace ceva agitație. Da. Și lipsă de încredere. Da. Asta le-a reușit. Adică este haos, au provocat haos și o lipsă profundă de încredere în felul în care funcționează statul român acum. Nu, buli democrația românească pentru cine știe cât timp, ăsta e adevărul. Dar, încă o dată, candidat manciurian e tipul care nu știe nici el ce e. Da? E manipulat de o putere străină și la un moment dat, o să meargă acolo și o să facă așa. Călin Georgescu și-a declarat pe față simpatiile față de Rusia. Adevărata întrebare acum este dacă nu există alt candidat manciurian. Da, mă rog, ne ducem în alte direcții. Ajungem și la candidați imediat. Bun, deci hai să ne întoarcem puțin la partea asta cu ce s-a realizat până acum și ce se mai poate realiza. Încă n-am terminat definițiile pentru identificarea fascismului. Zici că ar trebui să continuăm? Până acum am zis 6 și din 6, 5 sunt bifate clar și una așa, aia cu militarismul și agresivitatea. Să vedem. Aici avem discuții. Cum? E foarte clar. Stai că încă nu avem militarism. Avem agresivitate, da, agresivitate în limbaj și așa că se mai bat unii în piață, am avut tot timpul. Eu aici nu sunt de acord. Încă nu avem asta. Miliții, nu avem miliții particulare, încă nu avem. Cum dracu? Păi potra ăla cu bazuca sub parchet, ce? L-au prins. Doamne iartă-mă, era. L-au blocat. L-au blocat când? Păi, mai încolo. Păi, stai puțin, după câteva luni. Dar din punct de vedere al organizării, aia e o organizare paramilitară foarte clară și exact pe definiția SS-ului. Iartă-mă. Ce voiau ăia să facă, mă rog, e o întreagă poveste aici. Ei tot încearcă, nu mai avem nici legi, în țara asta, le-au desființat. Ca să scape Dragnea și toți penalii lui, modifica codul de procedură penală. A dat CCR-ul decizii de modificare a codului penal. Mă înțelegi? Acum te uiți la ăștia de la DICOT și la poliție, mă rog, am tot respectul pentru ei, pentru unii dintre ei, pentru alții sigur n-am. Îi iau pe ea și îi țin ascunși câteva zile ca să poată trebuie să intre în partea de arest. Astăzi e nu știu ce meeting în București, ieri s-au dus și au făcut așa, ca să-i țină că... I-au săltat pe ea care au dat cu bolovan la bec. Se duc la judecători și le cer mandate de arestare și judecătorii zic, prietene, pe lege nu e atât de grav. Asta e legea în România, nu mai avem nici lege penală ca lumea, pentru că statul român a fost slăbit de politicieni corupți care au modificat legile penale. Am stat 4 ani în stradă să protestăm.
Călin Georgescu nu trebuia să ajungă în alegeri pentru că el a făcut declarații pro-legionare într-un dosar care a fost lăsat să se prescrie. Procurorii sunt primii vinovați de ceea ce s-a întâmplat. Și nu e singurul. Da. Sunt asta cu declarațiile pro-legionare. Da. Sunt în anumite cercuri chestii comune. Doamna Șoșoacă s-a dus la Parastas la Corneliu Zelea Codreanu, a trecut o colegă în seara pe acolo pe la Tâncăbeș și a zis, băi, întâmplător, colega e și istoric, m-au trecut fiori pe șira spinării când am văzut tot aerul ăla legionaroid. Oamenii nu știu de asta, a fost un Parastas, nu frățică, a fost o demonstrație de forță în tipologia fascistă pură. Ok, procurorii trebuie să facă dosare penale, judecătorii trebuie să dea condamnări penale definitive pentru ca în final CCR-ul să zică dreptul tău de a fi ales a fost suspendat în urma acestei decizii penale. Asta înseamnă stat de drept, a treia componentă a democrației. Obligatorie. Dar procurorii noștri, pentru care am ieșit în stradă să-i apărăm, să nu știu ce, că justiția, băi, leafa lor mare merge, timpul trece. Știi? Cam asta a fost. Păi mai spuneai că nu mai sunt legi. Ce-ți facă procurorii dacă nu mai există legislație? Pentru asta există. Pentru asta exista. Legea aia n-a fost abrogată, dar n-a fost niciodată aplicată cu adevărat. A șaptea caracteristică. Propagandă intensivă și cenzură. Utilizarea pe scară largă a propagandei pentru a manipula opinia publică și suprimarea opoziției prin cenzură și controlul mass media. Da, asta e un pic depășită definiția. Pentru că acum o să-ți vină 100 de jurnaliști de bună credință și o să zică că interzicerea TikTok-ului înseamnă cenzură. Când în realitate iau niște servere în China pe care nu le controlează nici ei, ci o putere dictatorială care decide, de exemplu, noi dăm asta pe TikTok? Asta ce difuzăm noi acum? Da. Nu, o să dăm caturi. Dacă care decide că această emisiune va fi văzută de 50 de oameni, iar alte mesaje de 9 milioane. Asta e cenzură pură. Mă înțelegi? În momentul în care scoți acest mecanism sofisticat care se află în mâna unei puteri străine și ostile, eu nu cred că au fost doar rușii acolo, între noi fie vorba. Dar asta e pur speculativ pentru că nimeni nu poate ști cu adevărat. Atunci ai o manipulare a presei. Ai acel tip de propagandă a la Goebbels, știi? Adică cu minciuna repetată până devine adevăr. Se încadrează, de fapt, ceea ce se întâmplă pe acea definiție, dar într-un mod mult mai sofisticat astăzi decât atunci când i-au folosit radio-ul, de fapt, naziștii. Dar te întreb un lucru. Crezi că un om politic, fie el ales sau nu, sau care solicită votul alegătorilor, refuză să răspundă la întrebări, la întrebările presei, și spune doar ce vrea el de unul singur, sau se duce să interacționeze cu așa zis jurnaliști care de fapt nu îl întreabă absolut nimic. Crezi că ei practică un fel de cenzură? Răspunde tu primul la întrebarea asta. Eu zic că da. Cenzura înseamnă să blochezi difuzarea informațiilor. Așa. Și de asemenea, în cazul lor, înseamnă să refuze să-și asume răspunderea pentru orice nu ne convine. Deci dacă nu răspund la niciun fel de întrebare, este un fel de cenzură sau nu? Nu e cenzura tipică aia în care cineva, există secția de partid care spune ce se poate publica și ce nu. Da, acolo să ajungem în final. Acolo să ajungem. Uite, aici depinde foarte mult de educația democratică. Democrația nu există pentru că avem o Constituție în care e scris că avem drepturi fundamentale, stat de drept, suveranitate, Democrația există atunci când o mare majoritate a cetățenilor unei țări înțeleg cum ea funcționează și înțeleg că ei au nevoie să fie informați atunci când pun votul pe cineva, pentru că votul lor influențează numai pensia de mâine pe care o vor primi sau salariul, sau influențează viitorul copiilor lor, copiilor mei, copiilor tuturor, ok? Și atunci acest spirit de comunitate care te învață, de fapt, nu te forțează, te învață
că democrație înseamnă vot informat, ar trebui să excludă automat un candidat care nu vrea să participe la dezbateri, nu se duce să dea interviu decât cu prietenii lui aranjate și așa mai departe. Din păcate, astea sunt lucruri care apar după o perioadă mai lungă de timp în ceea ce numim democrații consolidate, ceea ce noi nu suntem. Da. Și nu suntem de vreo... Adică mai știi, frate, tradiția aia a anilor în care se făceau dezbateri prezidențiale? Da. Știi ce? N-am mai avut de nu mai știu când. Domnul Iohannis s-a dus la primul mandat, mă rog, la prima cursă electorală. Dezbateri între candidați, Iohannis? Cu Ponta. A fost cu Ponta, odată la Realitatea, moderată de Rareș Bogdan și odată la B1. Moderată, din câte mi-aduc aminte. Cu Ponta la B1 a fost o catastrofă de dezbatere pentru el. Da. Ok. O să-ți povestesc o dată, mi-e cam rușine să zic asta la... Da, acum, dacă a venit momentul sincerității, eu am văzut dezbaterea aia atunci, eram înnebunit de cât de slab s-a putut prezenta Iohannis. Și am scris a doua zi un articol furios pe blog, în care am zis, dar oare acest candidat nu are și el niște consilieri care să-i spună ce trebuie să facă? Și am dat mai multe exemple. Uite, trebuia să facă asta. Și am zis, dacă aș fi fost acolo, i-aș fi spus, uite, domne, i-aș fi printat o listă cu toți corupții de la PSD. Și i-aș fi spus, citește-o la televizor în fața lui Ponta. Ăsta. Vi-l asumați, domnul Ponta. Ăsta. Și i-aș fi citit pe rând. E o listă foarte lungă. E un moment, ce să facă Ponta? Să-l întrerupă? Păi stați că mai am, înțelegi? Faci spectacol din asta. Și spre surpriza mea, la următoarea dezbatere, ăla Iohannis a scos o listă și a început să citească nume de corupți PSD. Deci poate a fost gând la gând. Dar cumva după aia m-am gândit, zic, cred că am influențat ceva și poate nu trebuia să fac asta. Ce? Că sunt jurnalist, nu era treaba mea să dau idei sau soluții. Sigur, am publicat pe blogul personal, n-am publicat unde lucram, atunci nu mai știu. Stai, verbul cheie ai publicat. Am publicat, da. Da, era opinie personală, era opinie. Era opinie. Dar după aia nu s-a mai dus, că a zis că e sub demnitatea dânsului. Nu, adevărul la noi... Să dezbată cu doamna Dăncilă. Da. Acum am avut niște dezbateri de-astea formale, nu au fost dezbateri cu toți candidații. Iar tu ai făcut la Europa FM. Dar nu au venit toți. Nu? Da, au refuzat să vină domnul Dăncilă și Iohannis. Da, Dăncilă și Iohannis n-au venit. Da. Iar în Statele Unite, Trump a acceptat o singură dezbatere? Da, a fost una dezbatere. Singură și după aia a zis, am câștigat-o, nu mă interesează. Da. În realitate a pierdut-o, dar s-a dovedit că nu contează și... De asta nu spune că dacă nici nu mai contează, de fapt, aceste medii tradiționale, nu mai contează televiziunea, radio, din punctul de vedere al dezbaterilor de acest gen, nu mai contează probabil de 10 de ani. Divagăm. Acum totul se face pe Facebook, pe TikTok, pe YouTube. Nu asta e problema. Deci, ca să revenim la ce spuneai... Ba da, este o problemă, stai. Este o problemă, pentru că niciunii dintre acești politicieni pe care îi avem acum, cu câteva excepții, nu înțeleg că s-a schimbat complet paradigma și tipul de comunicare, care oricum în România aproape că nu se face. Statul român, prin reprezentanții săi, nu comunică cu cetățenii atunci când sunt perioade de criză. N-a comunicat în timpul pandemiei. A comunicat o prostie în timpul pandemiei. Nu, Iohannis, în perioada în care am fost... Acum să nu spui că domnul Iohannis a fost vreun comunicator. Claus, iartă-mă să am altă părere decât tine, frate. De ce m-ai chemat aici? Ca să facem un... Lasă-mă să am altă părere. Deci Claus Iohannis... Hai să-l vedem pe domnul Moise, care demonstrează cum Claus Iohannis a fost un bun comunicator. Știi care e problema marea problema a domnului Claus Iohannis e că el însuși a stabilit niște benchmark-uri, niște referințe care după aia s-au dovedit a fi catastrofale pentru el însuși. În perioada stării de urgență, Iohannis ieșea aproape zilnic la televizor, vorbea cu poporul și poporul a respectat restricțiile. După care și-a luat un concediu de 5 ani. Asta, mă, frate. Așa. Bun. Claus Iohannis, în momentul în care poporul a izbucnit... Stai o secundă. Stai puțin. Pandemia n-a fost doar luna aia de... Exact. Nu, n-a fost doar aia. Dar el a fost mult timp după aia. Așa după aia au început să explodeze teoriile conspirației și acolo a fost tăcere totală, nimeni n-a mai zis nimic. Da. Deci omul a trecut dintr-o extremă în cealaltă extremă, arătând odată că poate fi președinte, pentru ca după aia să se ducă, dar nici în timpul războiului, n-a prea vorbit, mă înțelegi? Iartă-mă, și nici alți reprezentanți ai statului au făcut o comunicare pur formală. Au fost câteva instituții de presă care și-au asumat să explice publicului motiv pentru care de la un anumit moment încolo au încasat și am încasat numai înjurături.
în condițiile în care, cum să spun, explicam lucruri simplu de înțeles, științifice, fără să existe susținerea unor autorități care să facă asta în mod organizat. De pandemie vorbești? Da, vorbesc de pandemie. În pandemie e un caz aparte. Pandemia e un caz aparte. A fost, Raed Arafat a ținut de fapt greu comunicării atunci. A mai fost ministru de interne o perioadă, dar Raed Arafat s-a luptat cu partea asta. În pandemie, epic fail-ul a fost cu domnul prim-ministru Câțu, care a vrut el să facă... Da, îți merge telefonul mai tare decât credeam. Zi. Care a vrut el însuși, ăla e sistemul Bixby. Da. Dacă mai zic o dată, pornește. Uite că a pornit și mă întreabă ce vreau. Care a vrut el să fie într-o reclamă la vaccinuri, fără să se gândească că, vezi, adică toți adversarii politici sau oamenii care nu-l plăceau vor înțelege invers. Astea sunt vulnerabilități create de politicieni care au fost speculate. Dar n-am avut doar noi problema asta. Pandemia este oarecum nu era rolul președintelui Republicii, sigur că era, care e și constituțional, să modereze între segmentele societății. Dar cum? Nu și-a arătat deltoidul acolo când s-a vaccinat? Să-i strângă pe politicieni, să-i explice, uite, avem o problemă, hai să vedem cum putem să facem, să ne contrazicem, dar să nu stricăm. Da. Nu e rolul unui președinte? Ba da, nu încerc să-l apăr pe Iohannis. Eu încerc să spun că Iohannis însuși și-a stabilit niște standarde, inclusiv la ieșirile alea în stradă, când populația clocotea. O singură ieșire a fost în Giacomoșie. Da, atunci a contat. Da. A contat. Dar el însuși a abandonat după aia lupta împotriva corupției prin tot ce a făcut. Da. A lăsat, practic, PSD-ul să slăbească statul. Facem o dată o emisiune, facem o dată o disecție, că nu facem o autopsie. O disecție facem a lui Iohannis. Cu Iohannis? Da. Dar ne pregătim pentru asta. Eu sunt pregătitor când. Și îl disecăm. Să știi că e de vreme pentru asta. În momentul de față, lumea e extrem de pasională legată de Iohannis. În sfârșit. Lumea zice, țara noastră armata noastră n-a fost niciodată mai slabă. De parcă am avut vreodată avioane F-16, baterii HIMARS, baterii Patriot. Asta nu înseamnă că e puternică. Nu înseamnă că a fost vreodată mai puternică. Așa este, da. Adică, știi, suntem extrem de încălziți acum în momentul ăsta. Dar ăsta e sportul nostru național favorit. Să spunem că nimic nu merge. Nimic nu merge, totul e ca drac. Auzi, dacă rezistă mai mult de o lună, până după alegeri. Rezistăm, cum da? Îți propun atunci să-l judecăm pe Iohannis. Să echipamentele, că aici avem emoții. Ok. Ultimul element de fascism, și cu asta închidem. Identificarea permanentă și expunerea, cu ghilimele, a dușmanilor interni și externi. Crearea unor țapi spășitori. Da. Minorități etnice, politice. Evrei. Evrei erau atunci. Atunci erau evrei. Minorități politice. Dar funcționează și acum asta cu evrei. Băi, știi ceva? Că am ajuns la asta. Deci da, avem cel puțin un partid, dacă nu două, care în permanență identifică dușmani, adică nu adversari, dușmani. Da, e o temă clasică. Da, e o temă clasică, nu toți o folosesc. Ba nu, e o strategie clasică folosită de mulți politicieni, nu în halul ăsta. Nu, halul ăsta, dar așa că ai adversari. Da. Băi, l-am auzit astăzi că aș vrea să vorbim un pic despre candidații la președinție. Tot azi? Da, păi da... Practic, nu plec. Nu este decât 74 minute. Noi înțeleg că suntem totuși în live și cu imagine și cu sunet doar de jumătate de oră. Așa că de-abia am început, de-abia ne-am încălzit. Da. Ok, pentru cei care ați deschis calculatoarele mai târziu, să știți că așa trebuie să fie, adică se vadă și se audă tot. Pentru cei care sunteți cu noi de la început, asta e, până mai nimerim butoanele, ne mai antrenăm. Dar, acum, foarte serios, mi se pare extraordinar de grav. L-am auzit pe domnul Victor Ponta, era în mașină, veneam la studio. Era în studio la Digi24. L-am auzit și eu. Da, și dădea un interviu. Și domnul Ponta este alunecos ca un țipar. Așa a fost dintotdeauna. Ca să faci un interviu cu el trebuie să fii foarte bine pregătit și nu poți, adică nu trebuie să-l lași să fugă în direcții, că el fuge în permanență în alte direcții. Trebuie să-l oprești atunci când zice ceva și să-l ții acolo, chiar dacă el vrea să plece. Da, mă rog, asta e. Bă, a zis o chestie cutremurătoare. A spus că el, dacă ar fi, acum nu e citatul exact, dar ăsta e sensul, că dacă el ar fi președinte, sau dacă ar fi fost acum președinte, nu ar fi acceptat ca un membru UDMR, ministru UDMR, să facă parte din CSAT. Asta cu referire la ministrul finanțelor, care face parte din UDMR și este etnic maghiar. Da. De ce anume să nu facă parte din CSAT? Nu a explicat și moderatorii nu l-au întrebat, că acolo domnul Ponta trebuia oprit.
și pisat pe întrebarea asta. A explicat. Practic, logica a ceea ce a spus e că domnul Tanțoș Barna e vinovat că e ungur. Da, domnule, asta e. Da, am auzit și eu. Domnul Ponta a spus în această dupămasă, la un post de televiziune național, în direct, că practic toți ungurii din UDMR, că poate unii nu sunt UDMR, sunt potențial trădători de țară, că nu merită să facă parte din Consiliul Suprem de Apărare a țării. Că nu merită, că e un risc pentru noi. Că e un risc de securitate. Ce înseamnă risc? Să nu dea informații mai departe. Și sunt convins că mulți dintre cei care l-au ascultat sau care ar asculta așa ceva, ar zice da, pe fondul ăsta de fascizare a discursului public. Dar este înspăimântător, pentru că domnul Ponta a identificat drept dușman național împotriva României și potențial trădători o întreagă minoritate etnică din România, care cuprinde peste 1 milion de oameni. Da. Mi se pare cumplit. Nu cred că nu știu ce spune sau poate a spus o prostie, aștept în cazul ăsta să retracteze. Nici măcar nu o să mai pomenească asta. Bun, da, poate pentru că așa cum ai să scriem despre asta și o să vorbim despre asta. Pentru că așa cum ai spus, moderatorii l-au scăpat în momentul. Deși au sesizat că e ceva foarte neregulă cu ce a zis. Da, aveau probabil ei au insistat puțin, iar el, așa cum ai zis, imediat a alunecat, s-a dus în mare formă Ponta. Înlocuiește UDMR cu evrei. Cu evrei, da, frate, asta e tehnica.